Doamna Vasilescu este practic primul model de șoșoacă. Minte îngrozitor, are un tupeu infinit și ar fi în stare să pretindă că e orice, de la justițiara neamului la barza lui Zamoxes, doar să ajungă la putere să se îmbogățească. Democrata asta nu are probleme să scrie că își urește adversarii politici, că îi disprețuiește, că îi vine să îi bată și că au un tupeu de-a dreptul nesimțit. Olguța vorbind despre tupeul altora de-a dreptul nesimțit e ca și cum ar vorbi Gabi Oprea despre nenorocirea implicării securității și serviciilor în politică, Rareș Bogdan despre cât de toxici sunt papagalii mitomani în PNL și Iohannis despre cheltuielile nesimțite de vacanță ale românilor. Bă, mă lași,